Pe locul 10 se află cel născut din părinții Neculai și Maria. Deci, practic, părinții aveau toate șansele să dea un nume normal, decât că l-au botezat Mirel Joacă Bine. Știu, a fost dat și la televizor. Da. Mirel Joacă Bine. Pe locul 9. Pe locul 8 îl avem pe numitul Ion Mariano Monamur Stelian. Monamur Stelian. Ion Mariano Monamur Stelian. Ion este numele de familie. Și pe fetiță o cheamă Je veux te baiser Ioana. Voulez-vous danser avec moi? Pe locul 8, primul supererou din top, este vorba despre domnul Sava Superman sau Superman, care stă în Hunedoara. Pe locul 6, de data asta avem un cetățean din Singapore pe care îl cheamă Batman bin Superman. Batman bin Superman. Locul 6, idolul femeilor, îl știți cu siguranță pe Brad Pitt, exact așa cum se scrie, născut la 17 septembrie 2003 expira buletinul. E născut în 1974 din părinții Cornelia și Constantin și pe el îl cheamă Brad Pitt. Pe locul 5 este vorba despre un cetățean al Irlandei, îl cheamă Beckham Figo Zidane Poenaru. Dar nu știu de ce are buletin irlandez. Părinții o fi români, o fi fost români. Beckham Figo Zidane Poenaru. Locul 4 îl cheamă Alexandru Dick Păsărică. Aha, Dick Păsărică, Dick, mă. Să-l aplaudăm și pe fiul celor doi tați fericiți, pentru că în buletin la părinți scrie, pe el îl cheamă Alexandru Florin Grigore. Așa, dar pe la părinți? numele părinților scrie pe buletin Mihai și Viorel. Deci se poate. Deci iată că nu doar poporul român e născut din Decebal și Traian, ci și Mihai și Viorel. Pe locul 2 îl avem pe domnul Tom, Mac, Bill, Bob, Constantin Cojocaru. Deci îl cheamă Tom, Mac, Bill, Bob, Constantin Cojocaru. Și locul 1 este rezervat pentru buletinul pe care l-ai primit tu pe Doamnelor și domnilor, locul 1 este ocupat de doamna sau domnișoara Vacă Grasă Verginica. Stai, Verginica e prenumele, da? Da. Și numele de familie? Băi, hai, ai zis Vacă Grasă, da, e numele de familie. Dar chiar să-i pui la fată Verginica? Dă-o o Milca. Născută din părinții Toader și Mândița, comuna Frămoșâța, județul Galați, sat Fântânelii. Deci o cheamă pe fată Vacă Grasă Verginica. Absolut. Locul 1. Găsim un băuț, ceva, un tăuraș, ceva, să o rezolvi pe Verginica.